Unii care vor să strângă un cort. Deci uite cum am făcut eu aici. Așa. Fii atent. Acum ei vor să-l strângă, nu... Dar nu sunt singuri, stai așa că mai am aici o pereche. Din nou. Ia. Ușor, Lucica, că te lovești. Așa. Costi e hartă. Trecem la secundul. Farati. Așa, strânge cortul, strânge cortul. Așa, Costi e desen. Și aici la fel. Ei nu vor să-l desfacă, vor să-l strângă. Ei vor să-l strângă. Nu vă supărați. Și ei la fel, ei nu vor să-l desfacă, ei vor să-l strângă. Vali s-a dus la bea, ca să gândească. Vali s-a nădușit, mai bea o bere tu, tata. Gata, l-a strâns? A, voi l-ați desfăcut sau l-a strâns? Și când îl închis, te apucă transpirația. Și Costi e hartă. Mariane, poți să intri pe internet? Că aici am adresa unde ți arătă film video. www.ketchup.com. Intră, mă. Du-te, mă, lasă-mă, că dăm 2 euro și la modem, trebuie să nimerim. Verde, de bine de verde, de centru. Eu nu vă bag eu pe YouTube, să vedeți, voi. Explică tu, fată, zi de desen. Dai drumul, zi de desen. Să ia verde cu verde. Așa. Am în față, mă ajute. Vali se duce să cace. Zi ce fac. Să ia verde cu Scrie verde acolo. și să strânge. Ia, Cristina, tu? Cu verde nu, rămân cu verde și verde în braț. Așa, acum ce fac? Maro și cu albastru. Așa, mă, ajunge așa. Sunt așa, dă-te, Maro și cu albastru să strânge aici, Andreea. Ajunge aici. Gata, sunt aici, ia mâna. Ia-mă mână. Acum... Gata, l-am așa, pot. Da, acum Maro și cu... Unde am așa? Ajungi la ce? Ajungi la B. Ajungi albastru. Nu, am maro în Andreea, față. stai Maro cu albastru. Am mâna așa, strânge. Maro cu albastru. Tinda verde, Aici e maro cu tind o mână de verde și cu verdele ăsta. Verde e sus, la cotul tău, la jumătate trebuie să fie albastru. Da, mă, e aici. Păi uite, mă, albastru cu Andreea, maro. ascultă-mă pe mine. După aia nu vezi că de aici să strângi albastru cu ăsta? Păi aici, aici. Păi de-aia vreau să zic, dar nu trebuie să-i dea Albastru drumul cu la maro, nu-i da la drumul la verde. Așa, hai. Ia că ei trebuie să ajungă verde cu verde, albastru cu albastru și maro cu maro. Cum ajung? Albastru cu maro și albastru cu maro, verde cu verde e ajuns, mă. Uite, așa. Ca să strângi un cort de 2 persoane, e nevoie de cel puțin 5. Dă-mă, ține-l așa. Le-am ținut așa. Da? Da, ia zi pot. Mai departe. Verdele ăla să strânge albastru cu maro. Stai la Cristina, că te pocești prea rău așa. Așa. Păi Costi. Nu, băiete. E doblat în partea asta. Sau trebuie dat pe... Vă întrebați pe mine, că nu râd. Stai că te-ai pus nervos. Băi, asta luăm și pe 4 de aici. Nu e. Ajungi, albastru. Uite, mă, prima roată am făcut-o, vezi? Unde se duce cu ea? Nu te duci cu roata la aia acolo să întrec, altfel nu mă vrei. Eu nu mai fac asta, mă doare și mâna. Ține așa. Eu beau 3 berți, 3 berți. Ia asta. Trebuie să-i punem un nume la video ăsta. Ce nume să-i punem? Ei vagabond. Sorine, ia desenul în mână, tată. Băi, dar dacă îl faceți pe ăsta să nu uitați. Nu uităm, important e să facem măcar unul. Nu, ăsta e mai mic. Deci era așa. Ia cartofi, Roxano. Du-te tu. Lasă cortul. De ce, Roxana, ce faci? Ce pedește? Cico, învață cum să-i ia. Că n-ai învățat-o nimic până acum. Du-te mă și ia cartofi. Cu ce? Ca unii jos, frate. Nu, cu mâna, mă. Luci ăsta zi. Roxana,
Cuțit-o la roșona, uite, sau furculiță. Asta cu lingura. Și când zice maro cu astea, eu cred că așa. Maro cu ăla. Maro cu maro. Care poate? Iar și albastru. Nu că se rupe. Albastru cu... Nu, limpede. Vezi tu, uite, hai să aici așa. Vezi modalitatea aia. Unde să... Asta nu înțeleg eu. Andreea, două cercuri, prinse așa, asta așa și ăsta separat. După aia cercurile, unul bine sucit așa. Care vine de sus și unul trebuie să stea drept. Unul stă drept decât unul îl sucești. Îl sucești și îl pliezi de la altul. Sucitura trebuie să știu să face. Prinde-le, Ia, vezi, acolo e... Cristina. Deci a făcut un cer mare. Oh. Nu trebuie să stea drept. Ia, și după cer ce vine? După cer, mă, cer. Unde e? Am făcut un cer mare. Decât unul îl sucești așa. Și unul trebuie să stea drept. Unul stă drept. Hai mă, Florine, că e ușor de zis. Nici nu mai stă sărat.